Salutare, dragii mei, și bine ați venit pe canalul nostru. Numele meu este Alex Mao, sunt trainer în cadrul Masterclass Academy, iar în cadrul acestui video vom vorbi despre 3 motive pentru care lumea își dorește să se apuce de programare. Primul motiv ar fi acela că programarea este văzută ca un hobby. Lucru ce nu este nici pe departe rău. De ce? Deoarece programarea, pe lângă faptul că te ajută să dobândești o gândire logică, te ajută să-ți dezvolți și imaginația. Practic, poți să dobândești o uneltă cu care tu efectiv poți crea ceva. Gândește-te, cum ar fi să ai o idee pe care să poți să o pui în practică în aceeași zi. Acum, intervine o a doua categorie, aceea care include acele persoane care învață programarea pentru a-și rezolva o anumită problemă. Practic, în viața de zi cu zi, acele persoane se lovesc de niște lucruri pentru care nu au o rezolvare. Într-adevăr, există milioane de softuri pe lumea asta, însă cu toate acestea există și goluri. Și atunci, aceste persoane învață programare pentru a crea un soft ce le poate rezolva o anumită problemă. Fie că este vorba de un soft care, automatizează ceva, fie că este vorba de un soft care eficientizează ceva, aceste softuri vor continua să fie create de oameni pentru că rezolvă probleme. Iar ultima categorie despre care vom vorbi este aceea care include acele persoane care învață programarea pentru a avea o carieră în acest domeniu. Pot să fie studenți care au pentru prima oară contactul cu programarea sau, de ce nu, persoane ce doresc efectiv să facă o reconversie profesională. Practic, lasă în urmă un domeniu pentru a face trecerea în IT. Probabil că vă întrebați, de ce atâta lume își dorește să devină programator? Păi, am să vă răspund eu la această întrebare dându-vă câteva motive. În primul rând, salariile. Un programator, chiar și începător, junior, va avea întotdeauna un salariu mai mare în comparație cu un post asemănător dintr-un alt domeniu. De ce? Pentru că de programare este nevoie peste tot, aproape în orice domeniu. 2. Cererea de forță de muncă. Există o mare deficiență la nivel mondial de programatori. Școlile, facultățile nu pot pregăti un număr atât de mare de programatori pe cât este nevoie. Deci, practic, dacă știi programare și știi bine, este greu să nu te angajezi. 3. Este printre puținele meserii în care poți să lucrezi full de la distanță, remote, cum îi spunem noi. Deci, practic, nu depinzi de o locație fizică pentru a-ți desfășura activitatea. Este suficient să ai un calculator, un laptop și o conexiune la internet și poți să-ți desfășori activitatea liniștit. Și ultimul motiv ar fi acela că, practic, tu ai de ales. Fie că vrei să lucrezi pentru o companie, fie că vrei să devii freelancer sau, de ce nu, chiar și antreprenor. Ai putea să-ți creezi propriile tale softuri ce ar putea să fie folosite la un moment dat de milioane de oameni din această lume. Dacă îți surâde vreuna din aceste idei, lasă-ne un coment în secțiunea de mai jos sau trimite-ne un mesaj prin formularul de contact și hai să stăm puțin de vorbă. Eu am fost Alex și vă salut!